Ajutor! Cine vă să mă mai ajute? Scumpule, locul ăsta e înfiorător. Eu spun că e frumos și romantic. Plus, o să te protejezi orice ar fi. Dacă spui tu, Te iubesc, Kim. și eu te iubesc, Eric. Nu încă. Nu vreau să ne grăbim. Îți ții mâinile unde nu trebuie. Mă vrei atât de mult? N-am făcut nimic. La naiba, iar e carburatorul. Doar ți-am spus că trebuia să reparăm la ultima oprire. Taci! Crezi că aș putea da scumpa asta pe mâinile unui străin? Deci, o repar tu? O repar, orice ar fi. Cât o să mai dureze? Nu mă mai bate la cap, nu știu. Cred că vom rămâne în orașul ăsta o vreme. Uite aici, băieți. Wow, arată bine. Mulțumim. Nu cred că v-am mai văzut pe aici. Sunteți din altă parte? Da, cam așa. Mă gândeam eu. Sunteți prea extravaganți pentru orașul ăsta. Da? Ei bine, tu ești prea frumoasă pentru orașul ăsta. Doamne, mersi. Sunt din afara orașului, la fel ca voi, băieți. Ha? Călătoresc mult, câștig bani muncind la jumătate de normă oriunde mă opresc. Dar, din păcate, mi s-au terminat banii în orașul ăsta. Așa că strâng îndeajuns și bani încât să plec de aici. Te putem duce în orașul următor? Serios? Sigur. Dar trebuie să aștepți până ne reparăm mașina. Asta nu e o idee rea. Mă voi gândi la asta. Roșcatele sunt, știi tu, focoase. Dar nu m-ar deranja să se ocupe de mine. Din, tu gândești ce spui? Avem alte lucruri de făcut. Lumea am, frate. Mai relaxează-te și tu. Uite, n-avem ce face până ne reparăm mașina. Învață să te mai relaxezi. Hei, doar nu te-a apucat groaza. Nici vorbă, omule. Poate pe tine, Toby. Vezi să nu strigi după mami când vezi chestia aia. Terminați amândoi. Trebuie să ne gândim. Ce naiba fac ăia? Vor să vâneze o creatură. O creatură? Da, se spune că e ceva în lacul din orașul ăsta. Am auzit că s-a întâmplat ceva recent. Din cauza asta, tinerii ca ei vin aici din curiozitate. O adevărată bătaie de cap. Creatură, ha? Știi cum arată?